Bună! Astăzi o să vă arăt cum puteți împleti benzi subțiri din cernit în vederea realizării unui colier interesant. Pentru început o să trec la condiționarea culorilor. Pentru piesa de astăzi eu o să mă folosesc de 4 culori de la cernit. Pentru benzile subțiri o să folosesc cernit number 1 verde deschis și cernit number 1 galben. Realizarea unor mărgele, unor discuri, mă folosesc de cernit number 1 caramel și cernit nature savannah. Aveți grijă când condiționați culori deschise, cum este acest galben, chiar și verdele, pentru că se pot contamina foarte ușor cu praf, particule de la alte culori de pe suprafața de lucru, astfel încât e mai simplu să vă ajutați de o pereche de mănuși de unică folosință. Calupurile de cernit, după cum puteți vedea, au o serie de șanțuri, astfel încât să puteți doza culorile foarte, foarte simplu. Datorită materialului special din care sunt realizate rolele acestei mașini, cernitul nu se lipește de ele, astfel încât poate fi condiționat foarte frumos, ne lăsând reziduri. Pentru a nu exista riscul unei contaminări între culori, este bine ca după fiecare nuanță folosită cu mașina de condiționat să ștergeți rolele cu o cârpă curată, să nu aveți surprize. Cu ajutorul unui cutter rotund o să tăiem mai multe discuri de aceeași dimensiune. Acum o să suprapunem discurile. Doresc să realizez un efect de gradient de culoare, o trecere frumoasă de la galben la verde, astfel încât o să suprapun mai întâi discurile galbene și apoi pe cele verzi. Pentru ca batonul de cernit să alunece frumos și ușor în extruder, vă puteți folosi de puțină pudră de talc . Pentru că doresc un efect de la galben spre verde, o să introduc prima dată capătul galben în extruder. Și
mă voi folosi de discul acesta. Mă voi ajuta de o foaie cu pătrățele de matematică pentru a tăia fâșiuțele în mod egal. O să tai fiecare fâșie la o dimensiune de 4 cm. Dacă vă este mai ușor, puteți să trasați cu un creion distanța. Și putem așeza pe măsură ce le tăiem. Eu le voi coace pe o serie de tuburi de sticlă. Le-am confecționat din tuburi de neon sparte sau eprubete, așezate pe un suport din tablă de aluminiu. Să încerc să vă arăt. Se introduc la cuptor la 110 grade timp de 30 de minute. Atenție, nu folosiți cuptorul pe care îl folosiți la mâncare. Să realizăm și câteva mărgele pentru colierul nostru. Voi folosi caramel number 1 și savana de la Cernit Nature. Tăiem din nou discuri. De această dată o să alternez culorile. Un disc de caramel, unul de savană. Voi folosi acest accesoriu pentru a scoate batoane lungi cu gaură în interior, astfel încât mărgelele noastre vor fi gata fără prea mult efort. Facem mai multe tipuri de mărgele: hexagonale, ovale și rotunde. Să vă arăt cum se folosește. Punem mai întâi discul oval
Introducem tija. Apoi să văd dacă pot să vă arăt. Bun. Să punem la copt tuburile din care vom face mărgele. Am așezat pânglicuțele pe nuanțe. Am instalat micromotorul și să începem găurirea. Toate pânglicile sunt găurite, iar acum o să tai cu ajutorul unui cutter mărgele din aceste batoane ce s-au copt. Cum să facem colier? Să avem nevoie de niște sârmă siliconată, niște zale, o închizătoare, cleștișori. Bun. Începem prin a înșira, printr-o singură gaură, 10 pânglicuțe. Apoi, de la celălalt capăt, se ia prima și se introduce în cealaltă gaură. Se iasă așa. Se vine apoi cu o altă pânglicuță.
apoi următoarea. Practic, puneți o pânglicuță nouă, după care veniți cu următoarea din șir, în partea de sus, și introduceți și în gaura de jos. Începe să se formeze frumos ca o spirală. Atenție la nuanțe, că dorim să obținem efect de gradient de culoare. Flexibil, gradientul de culoare e și foarte frumos, nu se rupe. Și acum să înșirăm mărgeluțe. Eu voi alterna mărgeluțele hexagonale cu cele ovale, rotunde. Facem un nod cu buclă. Iar în capăt vom introduce o za, să nu pierdem mărgelele. La fel o să procedăm și partea cealaltă. Pe una dintre zale o să punem și o închizătoare.
și colierul nostru este gata. Toate materialele folosite în realizarea acestui colier le găsiți în descrierea filmulețului. La secțiunea comentarii puteți lăsa sugestii cu tutorialele pe care ați dori să le vedeți pe canalul nostru.